Max tot? Близко. Миллиона. Crize provocată de războiul din Ucraina. Dragi prieteni, și știu prețul păcii. Pacea este de neprețuit și este de datoria noastră. Că moldovenii sunt europeni și că peste 7 ani trebuie să devenim membru cu drepturi depline al Uniunii Europene. Noi, oamenii acestei țări, decidem acum, fără cale de întoarcere, că Moldova își ridică fruntea sus și merge mândră înainte, merge în Uniunea Europeană. Dragi cetățeni ai Republicii Moldova, dragi europeni, I am so proud to be with you today before this massive crowd of people who believe in a European future for Moldova. In the European Parliament, we recognize the great efforts your country has made to implement the European Commission's 9 steps for reform and to align itself with the EU acquis. Moldova is already ready for deeper integration in the EU single market, because we understand and believe in the transformative power that EU enlargement brings. We know what it means to you, and you proved it by being here today. Moldova is not alone. Moldova nu este singură. Thank you for believing. Thank you.